Perfect. Pe radiografie arată că este deplasat puțin umărul, da? Cât puteți să ridicați umărul? Atât? Nu puteți mai mult? Vă doare, nu? Radiografia ne arată că este puțin deplasat umărul ăsta. Perfect. Mamă! Tragem aer un pic, scoatem ușor afară. Dă-i. Ăla-i, mamă. Uite. Probleme cu umărul. Da? După ședința de osteopatie, ridicați mult, vă rog frumos. Ce e acolo? Nu mai doar. Dar poți să o de aici? Da. Băi, du-te de aici. Deci, aici arată problema și doamna prima dată nu putea să ridice mâna. Și acum poate, doar dintr-o ședință. Mulțumim frumos. Mulțumesc, Cu drag.